Spitalul Clinic Județean de Urgență Constanța va primi la sfârșitul lunii aprilie mai mulți bani de la stat. Constanța este unul dintre spitalele care vor beneficia de finanțare suplimentară în acest an. Vorbim aici de o finanțare pe caz ponderat, pe tarif de caz ponderat, care va crește de la 1440 la 1800 de lei în acest an pentru Spitalul Constanța. Vorbim, asta înseamnă, bineînțeles, multiplicat și cu indicele de case mix, înseamnă o sumă suplimentară semnificativă pentru spital. Spitalul intră și pe programul de anestezie terapie intensivă, ce aduce încă o sumă semnificativă, ca și subvenție pentru cazurile critice care se tratează în terapie intensivă și care până acum erau subfinanțate și spitalele nu puteau să le trateze corect și de multe ori trimiteau familii, bolnavi, etc. să cumpere medicamente, materiale din afara spitalului, din oraș. Prin acest program, Arafat dorește să elimine și problema medicamentelor cumpărate de pacienți. În acest program, noi ne așteptăm ca spitalul să nu mai aibă nicio problemă din punct de vedere al materialelor și medicamentelor și să nu se mai trimită bolnavii ca să cumpere materiale, medicamente, etc. în oraș. Perit fenomene în țară care arată clar că nu e trimis bolnavul să cumpere din stradă pentru că lipsește ceva din spital. Da? Și am dat un exemplu într-un spital din țară în care bolnavii erau trimiși din două secții că să cumpere halate sterile de unică folosință și câmpuri sterile de unică folosință pentru sălile de operații din spital. Managerul spitalului era disperat pentru că el zicea: oameni buni, n-aveți de ce să trimiteți pe bolnavi și pe familii pentru că avem în spital. Se pare că cineva a avut o înțelegere cu o farmacie. Acesta a mai declarat că în cel mai scurt timp serviciul SMURT Constanța va primi și un elicopter specializat pentru cazurile de urgență. Sper în următoarele două săptămâni să avem deschisă a șaselea bază aeriană de salvare a SMURT-ului și asta va fi Constanța. Elicopterul este sosit, este achiziționat prin proiectul de 6 elicoptere prin contract cadru de Ministerul Sănătății, va fi operat de Ministerul Afacerilor Interne și asta va face Constanța al 6-lea bază regională de salvare aeriană. Consilierul Ministrului Sănătății, Victor Mora, a spus că un spital regional ar fi necesar în Constanța. Considerăm de la Ministerul Sănătății că ar trebui în țara noastră să funcționeze o rețea integrată de spitale de urgență, care e compusă din spitale județene de urgență și spitale regionale de urgență. O locație unde ar trebui să existe un asemenea spital regional de urgență și care să preia nu numai cazuistica din județul Constanța și eventual limitrofă, ci și din întreaga regiune. Noi începem să vizităm spitalele, mai ales cu rol regional. Constanța este unul dintre spitalele care suntem concentrați pe ele, că și spital regional care trebuie încă dezvoltat mai mult. Spitalul regional urmează să fie construit în Constanța pe strada Viilor, însă termenul la care vor începe lucrările este încă necunoscut.